coronavirus. Stau îngrozit, bolnav și intubat, în liniște totală, decimat de coronavirus, ca hepatita în școală. Mă închin la Dumnezeu, a nu știu câta oară. Mă văd în vis, murind și înviind din zmoală. O, Doamne, cu ce am greșit eu, un biet diasporez? Să fiu victimă în Emilia Romagna, fără să meditez. Să mă sui ca un porc în avion, dându-mă burghez. Să aterizez la Otopeni, copt, fără să mă stresez. Că o să îmbolnăvesc o întreagă țară, România. O să ucid oameni nevinovați. O să-mi fac mania. De unde erau eu să știu că îmi omor întâi familia? Să-i văd eu morți pe toți ai mei, întins în chilia, unde sunt întins, tăiat tot, galben și îmbălsămat. Deși azi dimineață încă mai respiram intubat. Eram lac, transpirat, arătam ca un câine turbat. Pe mâini și pe față, de o săptămână nespălat. Mi-am văzut nevasta murind, apoi pe copii. Mi-am spus, cum ai putut, prost tâmpit să fii? Să lași casa goală și fără stăpâni la jucării. Să aduci moartea soției și funerare grozăvii. M-ai luat la cer în chinuri groaznice și fără aer. Dar, Dumnezeul meu, mai am un lucru să-ți cer. Ia banii mei strânși 10 ani până să fiu șomer. Ia casele mele rămase mobilate în eternul ger. Și fă spitale, Dumnezeu, moderne, de top utilate. Unități de cercetare, de vaccinuri și la facultate. Să se găsească un leac bun pentru bolile toate. Să nu mai murim toți din senin căzuți pe spate. Am muncit 10 ani să-mi fac un roz mai bun. Am mâncat în numai mizerii. N-am vrut nici să pun. Să-mi văd familia și copiii. Bine, am tras ca un nebun. Cu dorul, imaginea lor în minte, numai ție îți spun. S-a ales praful de toți și de toate cele cumpărate. Am știut la plecare că pot să aduc chiar și moarte. Dar am riscat totul ce am mai scump din toate. Cioburi, oale de lux sparte,
au rămas azi noapte. Măcar de mă luai la cer la tine, numai pe mine. Plâng încă, așa mort, simt lacrimi și aud turbine. Aveam bilete de concediu în insulele Maldive. Pe ele sunt încă viruși, ucigași, ca bile maladive. Au zeci de ventuze crescute care intră în tine, hrănite cu țenusuri din gâtul și plămânii mei. Te decimează fără durei, tot, chiar de nu vrei. Te sug de viață, spre moarte te pun pe patine. Degeaba aștepți frumos vaccinul miraculos. Generația mea l-a ratat și moare meticulos. Gata cu ce învățam la școală noi în alt veac, că orice boală și microb, virus, își are și leac. Aici nu mai zici că trăiești și cu un dinte scos. Și chiar fără dantură, mănânci friptură cu sos. Și ești de mână cu doamna negru parpalat. Te întrebi de ce doar nu am fost un om sărac. Priveam în zbor pe vecini în avion, la toți pasagerii. Toți povesteau de coronavirus, unii purtau măști. Sunt o mizerie de om, umblu cu grave măgării. Fug de carantină, mint, vin de unde mureau găști. Am văzut și anunțurile în ziare și televizor. Dar mi-am zis, ce dacă, de-o fi să mor, mor. Nu știe nimeni de mine că trăiesc un horror. Ba unii chiar îmi dau sfaturi, ce râd de mor. Doar nu era să rămân în cizmă, în carantină, unde erau mii de noi cazuri într-o zi lumină. Erau statistici postume la sute de morți pe zi. În mall-uri mergeai la un metru, n-o să crezi. Rămâneau goale toate rafturile, zilnic la S. Trebuie să fug de aici, e musai să mă feresc. Aud că în comune n-are cine să mai îngroape pe cei morți de coronavirus, care stau departe. Trebuie să stea în casă cu corpurile moarte, până vin ajutoare, poliția sau trupele armate. Degeaba eu la alegeri am votat la bășcălie și mi-am bătut joc de o întreagă Românie. Mă dădeam grande, eu eram plin de euroi, iar țara mea de origine era plină de gunoi.
eu votez pentru un viitor mai bun, nu ca voi. Toți moșii și babele cu miros de usturoi. Am umilit țara în fața a milioane de străini. Parcă nu eram toți dintr-un neam de creștini. Le ziceam acasă, au rămas numai cretini. Asistați sociali, corupți, hoți și ciuma roșie. De au prădat țara toată ca pe a lor moșie. Au vândut petrol, gaze, păduri și vița de vie. De 3 luni cu acest coronavirus mortal am avut o revelație. S-a deschis un portal. Când am realizat ca pentru prima oară, niciodată n-am avut asigurare medicală. În gură aveam dinții ca pietrele de moară, năpădit de boli și plămânii ca de zmoală. No, asta e. La vară fug o lună în România. Aici m-ar costa o avere să-mi fac chelia. Mă duc la proștii ăia ce au rămas acasă. Ei să mă facă bine, sănătos, ce-mi pasă? Că n-am plătit impozite, asigurări în ro. Dar la alegeri le cânt mereu în nota do. Că au un sistem medical subfinanțat, că medicii sunt corupți, s-au decăcat. Vai ce nemernic am fost în viața mea. Acum pot spune, s-a terminat povestea. Un tip incompetent, furios, total anapoda. Am vrut să fiu eu, mereu bine și familie. Deși la târfe, sincer, nu îmi prea păsa. Eram în stare să dau 1000 de euro. Alte jegoase cu prosop și sticloi. În loc să-i trimit acasă la Dorohoi, să ai tu de toate și copiii amândoi. Iartă-mă, nevasta mea, acum te-ai dus. Am fost un criminal odios, puțin spus. Iertare, copii, de voi mi-e dor nespus. Dar acum, iată, și soarele meu a apus, răpus în pandemia de coronavirus.